Salutare și bine ați venit! Azi avem un clip mega așteptat și mega solicitat de voi. Încerc să mă gândesc cu ce să încep, că sunt multe de zis. Ieri m-am întâlnit cu cineva, cu unul dintre voi, care m-a întrebat: bă, cât de tare clipul ăla cu Nicu, cu golful. Dar cum? Ce mai face Nicu? Am pus mâna pe telefon, vă jur, l-am sunat pe Nicu. Nicu, ce mai faci? Cum merge mașina? Și Nicu îmi zice: bă, merge. Și a zis așa cu jumătate de gură. Și am zis: ce s-a întâmplat? Păi nu prea mai pornește, un pic cam greu în sfârșit. Păi de ce nu mai suna? Păi mie era rușine. Și stai, bă, Nicu, cum naiba? Hai să vii să vedem mașina. Păi da, dacă... Nicu, vii mâine să vedem mașina? Asta a fost ieri. Și acum Nicu a venit, așa că hai să băgăm mașina. Ok. Ok. Este un motor cu capac E un motor. Asta e bine. Ce motor e? Mercedes 1.2, 55 de kW. 1-2. Da. Bună dimineața! Dacă zici tu, chiar e așa bună? Dimineața atunci, ca să și completează fiecare cu ce vrea. Să aveți o dimineață. Uleiul la el acasă. Păi l-am curățat, nu fi, că tu n-ai fost ieri aici. Că uleiul era și pe aici, era și aici. Ah, Aha. ce, termofloc? Da. Merge să le pui direct? Știu. Ce mă pisicile alea de să plimbă pe aici? Pisicile alea ce au de să plimbă pe aici? Ce cauți? A? Ce cauți? Ce cauți? Le avem pe mașină azi. Ford, Renault și Chevrolet. Dincolo e o Honda la Dani, la Racord. Acord. Acord la Racord? Racord la Racord. Da. E un pic jec. Și aici, un pic și aici. Deci o să facem mai multe chestii, nu doar. Original? Păi, de ce n-ar fi? Câți kilometri are? 100 și un pic de mic. Cine zicea, mă, că dacă e dată cu ulei nu mai ruginește? Dar nu e ulei ăsta, e vopsea. E vopsea? Da. Asta e vopsea. Ce a făcut, mă, a dat cu vopsea peste... Este râge. Să avem o pierdere mică de antigen. Aha. Da, măi, da. Are o singură rolă care este și întinzător și dar nu e cu arc clasic. E cu o roată de ințat, ca la Renault. Vezi? Avem un șurub cu tors pe interior și un hexagon în exterior care acționează roata. Deci hexagonul întins și cu șurubul strângi poziția. Frumos. Frumos, elegant. Pare schimbat la oameni. Avea capac de ină, deci clar e înlocuită rola.
Mai că așa când ajung pe fulie fac zgomot. Pe fulii. Și are câteva. Scoatem pe ăsta mic. Bă, cel mic. Care... Capacul mare de la distribuție. La mare spre uriaș, aș zice. Vede un motiv să nu iasă, dar... Au, mamă, imens, imens. Capacele. Are depuneri înăuntru în fulie. Să trăiești. Hai ce Crăciun la frumoasă aia. Ha? E cu oaze, cu alea. Altceva nu. Ia uzi. Să schimb 2-3 majorete, ceva? Cu pampoane, cu de-alea. Acum mai pun o fustă la Wisam. Nu. E jos, nu contează. Uite-mă. Am auzit că pe Mercedes a existat în trecut, nu mai știu în ce an, sigur, pompă de injecție mecanică pentru injecție directă pe benzină. Dar acum mult timp. Cumva sunt alea care se reglează în greu de tot? Am auzit că există Celebre. treaba. Mamă, ce aș vrea să văd odată care am înțeles că e un fel de mini motor. Ok, e strâns un pic asta. Ce-a făcut asta? Are picureau aici. Are o... Ce are protecții din aia să nu-i sară cureaua? Are o toleranță foarte mică acolo și dacă ai înclinat un pic cureaua, se blochează în perete. E de bine că... E bine că nu sare de acolo. Ce avem acolo? Un TSI? EA888? Turbo. Trebuie investigat. Da, am mers la turbo cea mai bine. Turbo. Flow rate full. Și asta de aici, care vine separat. Asta. Curățel. Acolo curgea. Da, a mai fost pus pe spate, puțin silicon. Ai un pic Da, toate. de uzură. Semn că cineva a lăsat uleiul mai mult. Curățel, Curat. curățel. Da, cu niște urme urățele. Are niște chestii aici nasoale. Bă, da. Ia uite aici. De-aia sunt zgâriate rude. Mai e nasoală treaba acolo. Da, vorbim cu proprietarul și vedem la ce concluzie ajungem. Este un pic umed aici. E cablul, e cablul. Da? Ah, cred că se mișcă chiloasa. Ei, Are joc. În chiolase. În ghidaje. oba! Avem 4 beculețe și a trecut Crăciunul. Avem aici, a venit Moș Crăciun, Moș Nicolae. Avem aici elicopterul.
Avem aruncătorul de pietre, avem vocabularul și un nene care are un balon în parcul de distracție, cred că, nu? Hai să vedem ce poate să facă. Exact. Poftiți, vă rog. Mulțumim. Că mai mult de 100 de km la oră nu mai prinde. Nu mai prinde? Nu, te roză ea ca să ia. Bătrânul golf, bă. Golful areta. Cum zice englezul reliable și cum zice românul tablă, tată. Am aflat o chestie de la Iulica care a băgat mașina. Păi nu vrei să dai și... Nu, Păi fac nu că aș vrea să zic ceva, nu vrei să îi faci N-ar vrea să zic că nici cam n-are că... Da? Da, nici pe loc să-mi dau seama imediat. Îi fac diagramă. Dă-mă o tură, Păi că da, stai așa un se pic și face. totuși stai un pic și cecul. E la Stai, noi Berceni. lămurim pe ei. Iulica zice că noi n-am Iulica zis zice că n-are ambreiaj. De-aia nu prinde 100, de-aia nu merge mai tare pe 100. Sunt de acord cu Ilica. Da, Și cu becurile de Crăciun aflăm acum. gata. Vali se ocupă de becul și Bogdan îi spune că mașina e albastră. Gata. Și Iulica mai e umbrat. EGR politice simple, nu? Intake, acces pedal sensor, da? Direcție van cilindru 3, direcție van cilindru 2, Senzor of camera. cam sensor 1, intake, aer temperatură sensor 2. Deci e greu părică? Da, se pare că e greu, doar că avem un dubiu la senzorul MAP. Îl avem alături de noi pe Nicu. Salut! După cât timp, Nicu? Un an și vreo 3 luni. Un an și câteva luni. Nicu ne-a întrebat o grămadă de lume. Băi, ce mai face golful? Și ții minte că multă lume a zis, bă, îl vinde. Da, știu, atunci am primele, când a fost în seara aia când ați dat clipul, când mi-ați dat mie mașina, e o grămadă de comentarii, gata, e vândută, că este Zeci deja de comentarii au fost. la sute de comentarii. Da, băi, Au fost. deci omul e aici. Dacă nu se convin, poate știe, zice că am venit cu celul care i-am vândut-o. Nu, am talonul aici, am totul pe numele meu. Nu o să stăm acum să arătăm talonul și adresa ta de acasă. Că... Nu, dacă vor să Nu, creadă nu, că nu cred că se pune mașina asta, problema. cum a fost restaurarea unui coteț, Da, coteț da. va ajunge la mine în curte. Asta nu va pleca din curte niciodată. Au venit unii și bă, dăm roțile, unii că dăm masca, să facem le-a- schimb. că le-au Nu, plăcut diverse chestii. Da, să fac schimb, pe cum nu, că montez mașina, ce fac? Dau la... Nu, niciodată. Chestia asta. Și a rămas și sticker-ul, ce tare. Da? Păi da? Tot, n-am luat la nimic la aia. Nicu, ce figuri face acum mașina? Deci pornește foarte greu și nu... Pornește greu, fii atent la prima cheie sau dacă mergi cu ea și oprești, după aia pornește bine, adică la cald? Nu, nici la cald. Deci pornește greu. Îi dai de 3 ori la cheie să sting becurile și astea, așa, și după aceea, de-abia a 3-a oară trebuie să-i dai să pornească. Dar nici atunci nu pornește Ok. asta. De cât timp face chestia asta? De vreo lună. Aha, în rest a mers bine. Nu am avut, dacă nu pot să spun ce, Așa, stai. unde a fost mașina și ce a cărat și ce a făcut. Și ce mai are fără de pornire? Uh, Colegii mi-au zis, am înțeles cumva că nu trage ca lumea? nu trage, mai mult de 100 de km la oră nu prinde. ok. Nu prinde, dar nu știu de ce. Nu se accelerează cum trebuie, nu se față de cum mergea brici. Tot cam de, are vreo legătură cu perioada? Tot cam de vreo lună? Tot asta, de atunci. Deci de vreo lună nu mai trage și pornește greu. Da. Ok. Păi îi lăsăm pe băieți acolo să-și Da, facă... să-și facă treaba, că ei Să-și știe, facă da? treaba și băi, nu vă mai luați mă de lume. Vedeți? Mașina e aici, Nicu e aici, stickerul e aici, totul e la locul lui. Are roțile de iarnă. Da, băi, momentan nu. cu mașina. Dacă vreți să fac cu soția ca să facă poze la roțile Nu astea trebuie să acasă. facă nimeni poze, lasă că ne vedem nu noi le când dau. o fi și frumos afară. Da. Hai să vedem ce Oricând. zic băieții și... Oricând, da. Perfect. Atâta că nu reușesc cu permisul și nici nu mă voi mai da pentru că am avut un accident foarte grav. Vrei să zici în câteva cuvinte chestia asta? Acum 10 ani. Stai un pic. Băieți, ideea e în felul următor. L-am tot întrebat pe Nicu, pentru că voi ați întrebat în continuare. Eu am zis să întreb dacă vrea să vorbească, dacă se simte comod să vorbească despre chestia asta. L-am tot întrebat, bă, ți-ai luat permisul și l-am văzut că mai stau un pic, mai durează și am simțit că e ceva, dar n-am vrut să pun presiune pe el pentru că
Da. Nu era vorba despre chestia asta și recent mi-a zis și mie și acum dacă vrei să le Îmi pare zici rău lor... că n-am luat și dosarul să vi-l arăt. Nu, hai mă, Nicu, că nu se pune problema. Zine în vedeți câteva că am cuvinte, dat. ce s-a întâmplat acum 10 ani? Am avut un accident foarte grav. Foarte grav. Mă mir cum mai sunt acum. De mașină? Am stat vreo 6 luni în medical Ok. și am rămas cu sechele. Am frică. Eu până aici am avut... Nu erai la volan, nu? Nu, eram cu un prieten. Mergeam acasă de la serviciu și asta e un accident foarte grav. Și El a fost ok în urma accidentului, colegul? Da. Și acum când merg cu cineva cu mașina, cu tine, cu oricine, dacă merg în mașină și sunt în față și în spate dacă sunt și ai intrat într-o depășire și mașina e la 1 kilometru, ai timp destul. Pe mine mă ia Stai terminatul, stresat, da. nu pot. Soția o conduce? Nu. Cine ți-a condus în general? Cu cine a condus mașina? Un nepot. Da? Un nepot al meu, da, care am făcut naveta cu el pe la Santier. Deci cum ai nevoie, l-ai sunat și a venit. Acum el este colegul meu de serviciu, de la Aha. pompieri. Da. Băi, cel mai important e următorul lucru. Ți-ai făcut treaba cu mașina? Foarte mult. Foarte. Asta e cel mai important. Asta e cel mai important. Nu, și pe mine m-am bucurat faptul cel mai mult, că asta am vrut să demonstrez, că nu m-am vândut mașina și m-a văzut mai, eu știu, mai altfel oamenii care au comentat asta. Nu, au zis că că poate ai simțit o oportunitate și că ai zis, hai mă, am luat-o și o vând. Că am luat-o cu un leu și o vând. Nu sunt genul. Chiar dacă nu am, eu știu, am niciun ban în casă, nu fac așa ceva, sau să vând cu o mașină, sau să... Nu. Asta niciodată, v-am spus de la bun început. Patinează în brânjă. Patineză? Nu? Obosit, dar nu patinează. E obosit un pic. Logic. Trage mașina de loc. Claxon? Nu merge? Ok. Păi nu, o să mă uit pe diagnostic, s-ar putea să fie spira. Că am antiderapajul aprins și control tracțiune și s-ar putea să fie ruptă spira de la volan. Da, are logică. Nu m-am uitat pe ea, ne-am uitat direct pe motor. Deci avem așa, avem EGR-ul, defect, avem senzor MAP care nu vede temperatura din galerie. Pe codul de eroare cred că este vorba de cablaj. Așa. Un backers. Și avem eroare pe senzor poziție axă cu camera. De-aia pornește greu. Astea sunt cele 3 erori importante care le-am sesizat. Mai avea ceva pe injecție, dar cred că era doar un contact sau cineva le-a scos la un moment dat mufele toate la 4 injectoare. Dar n-are treaba acum. Vedem acum, poate mai pune diagnoză. Și văd că are aprins control tracțiune EPC, se leagă cu volanul, da, cu spira de volan. O să ne uităm, că nu ne-am uitat pe aspectul ăsta, ne-am uitat doar pe motor. Dacă ți aduce aminte. Cam atât, în rest mașina se comportă relativ așa cum era. Un bec ars pe semnal stânga. Da, uite, suspensia se simte ok. Da, e Nu regulă. troncă nimic la ea. Nu. Chiar foarte comodă mașina. Este. Golf 4, the best. Da. Bun. Deci avem așa. Aici e probleme de EGR-ul. Intake, manifold, pressure, sensor, open circuit. E legat de ceva de traseu de fire pentru că senzorul avem nou push. Și pedalele de accelerație și senzorul de axă cu can, pardon. Ok, are eroare. Are eroare care eroare. Ne bate pe aici la mine. Am care basculele noi, asta n-are nimic aici. Deci aici toba. Protecție. Da. Și că asta protecție, se rupte prindurile aia de la reginită sau așa. Verdict de la Pudean. Ce să zic, are câteva lucruri de rău. Ai zi
Asta a fost lui Sam. Are câteva lucruri de remediat la ea. Ar trebui o tobă intermediară. De fapt, îmbătrânită nu prea arată bine deloc. Așa, pe articulații suspensii n-are nimic, cu toate noi merg, totul e bine. Ar trebui un semi-scut aici care lipsește. O protecție apărătoare de stânga și de dreapta, că s-au mâncat. Și ar trebui și un epurator de gaze. Nicu, deci acum la final, cu ce ai venit? Cu mașina? Am venit cu mașina și plec pe jos. Acasă, cu Cu trenul. ce pleci? Cu trenul. Cu trenul. Păi da. Ce să facem, asta e, dar... Golf! Glumesc. Sunt câteva chestii și o să fie de lucru la mașină. Se întâmplă, e fier, nu este... Da, stai. Nicu, te anunțăm, Da, ne auzim la telefon. te anunțăm pe parcurs. Ne auzim. Oricum, mulțumesc mult de tot. În concluzie, Nicu e aproape în tren, mașina a rămas la noi, o să o reparăm în episoadele următoare și dacă n-ai văzut cum am reparat inițial mașina, o poți face în partea asta și dacă n-ai văzut cum a fost Nicu ales ca și cumpărător al acestei mașini, puteți vedea în partea asta, aici vă abonați, pa, pa!